Hai să vedem pentru ziua de sâmbătă, 24 iulie, moment în care avem prima lună plină în vărsător de anul acesta. O să mai avem o lună plină în vărsător la finalul lunii august. Pentru această zi, în schimb, energia zilei este aceea de rege de cupe. Wow! Am evoluat foarte mult față de ieri, de la cavalerul de cupe la regele de cupe. Tematica este în linii mari aceeași. Aici vorbim tot de nevoia de a înțelege sentimentele, emoțiile și de a ne conecta cu această parte intuitivă și emoțională a ființei noastre. Doar că pentru ziua de sâmbătă, lecția pe care trebuie să o înveți este că tu trebuie să fii sursa principală a fericirii tale. Nu este corect față de tine și nu este corect față de oamenii din jurul tău să pui povara fericirii, mulțumirii și împlinirii tale asupra altcuiva. Fericirea, bucuria, împlinirea, pacea trebuie să vină în primul rând din interior și în momentul în care reușești să găsești această fațetă a personalității tale, în momentul în care ești în pace cu cine ești tu acum, în momentul prezent, exact așa cum ești, cu plusuri și minusuri, în momentul în care ai o viață împlinită din toate punctele de vedere, atunci o să poți să fii partenerul sau partenera ideală pentru acea variantă idealizată de cineva pe care deja o ai cu siguranță conturată în mintea ta. Aici nu te aștepta ca cineva din exterior să vină și să te facă fericit, pentru că dacă asta e așteptarea ta, atunci du-te la circ. Angajează-ți un clown care să te facă fericit, să te facă să zâmbești toată ziua. Dar dacă îți dorești într-adevăr un parteneriat, o persoană care să fie egală cu tine, care să-și construiască o viață împreună cu tine, atunci trebuie ca tu să fii ancora propriilor sentimente, fiindcă altfel o să plutești constant în derivă. Dacă ți-a plăcut interpretarea mea, te aștept și pe canalul meu de YouTube, unde am o grămadă de etalări foarte interesante pregătite pentru tine, unele mai scurte, unele mai lungi, unele pe zodii, unele de urgență, intuitive, în care tu îți alegi mesajul, este ceva pentru fiecare. Mulțumesc pentru că ai stat cu mine până la final. Pa, pa!